Bine v-am regăsit, dragi privitori! Bine ați venit la cea de-a 57-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Astăzi vom aborda 3 subiecte mai mari. Primul sunt reflexiile post-electorale după tot ceea ce s-a întâmplat în România. Cel de-al doilea subiect îl vom dedica redeschiderii Catedralei Notre-Dame din Paris, care a fost un eveniment internațional, și al treilea subiect, Siria și consecințele căderii regimului lui Bashar al-Assad. Dragi privitori, am urmărit cu mare atenție totul ce s-a întâmplat în România și, desigur, există părerologi pe rețele de socializare care dezaprobă ceea ce s-a întâmplat și mă refer, desigur, la anularea de către Curtea Constituțională a rezultatelor alegerilor prezidențiale, anularea completă a primului tur de scrutin prezidențial și reluarea alegerilor din nou în primăvara anului viitor, așa arată calendarul electoral. Este important ca dumneavoastră, dragi români din Republica Moldova, dragi români din România, să înțelegeți un lucru. Faptul că Înalta Curte Constituțională din România a anulat primul tur de scrutin nu a fost un moft, n-a fost un aranjament, așa precum cred unii că a fost un aranjament împotriva Elenei Lasconi, nici într-un caz. A fost o reacție novatoare, în primul rând novatoare, o reacție sistemică, o reacție corectă împotriva războiului hibrid pe care Rusia îl duce în statele membre UE și NATO. Știți că acest război hibrid înseamnă imixtiunea în democrația electorală, sabotarea sistemelor cibernetice, energetice, digitale, care gestionează instituțiile statului și așa mai departe. Recent un avion a fost doborât în spațiul lituanian. Toate aceste lucruri și, desigur, că atentate teroriste, toate ele împreună constituie războiul hibrid al Rusiei împotriva lumii civilizate, împotriva țărilor membre NATO. În paralel cu aceasta, Rusia, desigur că știți că duce războiul în Ucraina. Curtea Constituțională a acționat prompt, în baza unor dovezi foarte clare, pentru că acest candidat apărut, așa cum au crezut unii, din neant, din întuneric, de fapt este omul de influență al rușilor, este un personaj care a fost activat sau reactivat cu mai mulți ani în urmă și această lovitură hibridă probabil s-a pregătit pe parcursul mai multor ani. Vreau să vă spun că toate aprecierile care au venit din partea partenerilor occidentale ai României, și mă refer la, în primul rând, Departamentul de Stat al Statelor Unite ale Americii, care a avut două reacții. Reacția Uniunii Europene în persoana președintei Comisiei Europene von der Leyen, reacția Marii Britanii, reacția Franței separat și așa mai departe, au fost reacții pozitive și, de fapt, în lipsa unor precedente, în lipsa unor cazuri similare sau în lipsa unor exemple pe care ar fi trebuit să le urmeze țările membre ale UE în astfel de situații, România a procedat corect. Repet, România a procedat corect. Este important ca acum toate instituțiile coercitive ale statului român să-și facă treaba, să demonstreze legătura între acești mercenari care au fost prinși, surprinși, arestați, intervievați, anchetați de procurori, cei care au finanțat, deci ilegal, campania lui Georgescu și așa mai departe. Toate aceste legături trebuie deconspirate și sunt sigură că acest personaj nu va mai fi admis să participe într-o eventuală campanie electorală prezidențială de la anul viitor. Eu înțeleg resentimentele, înțeleg supărările, inclusiv supărările Elenei Lasconi, care ajunsese în turul 2 de scrutin și probabil că își imagina că îl va învinge pe Georgescu în acest tur de scrutin. Până la urmă, nu este important că ar fi învins ea sau, Doamne ferește, desigur că ar fi învins Georgescu. Este important că statul de drept din România a funcționat și a dat un răspuns pe măsura atacului care a fost orchestrat împotriva României și
Desigur că acest atac a fost orchestrat și realizat cu sprijinul probabil anumitor personaje din interior. Acest lucru îl vom afla mai târziu. Speranța mea este că acei susținători ai lui Călin Georgescu până la urmă au înțeles cine este el și au înțeles un lucru foarte important. Nu poți să te declari suveranist și antisistem și să te declari om al păcii și să încerci să răstorni sau să faci dezordine în statul unde ai pretins să fii președinte cu ajutorul unor mercenari. Desigur că sunt niște prostii. Nu mai zic de faptul că toate afirmațiile acestui personaj sunt extrem de bizare și el însuși este un personaj periculos pentru că ar fi pus în pericol destinul euroatlantic al României. Sper că în scrutinul care va urma vom avea parte de candidați pentru care fiecare va avea libertatea să-și dea votul, fără imixtiuni străine, chinezești sau rusești în procesul electoral prezidențial. Părerea mea este că și Parlamentul, care a fost votat pe 1 decembrie, componența lui a fost și ea viciată printr-un vot care a fost acordat, de exemplu, partidelor suveraniste, așa zise suveraniste, pe care eu le numesc partide anarhiste. În Parlament a intrat un partid care s-a declarat susținător al lui Georgescu, Partidul Oamenilor Tineri, format și ăsta pe TikTok. Eu consider că și acest vot a fost viciat, dar va rămâne acest parlament. Ar fi bine să facem apel la istorie recentă, în 2020, la alegerile parlamentare, dacă vă amintiți, partidul condus de George Simion Aur, înființat cam în același an, la alegerile locale luase un scor foarte, foarte mic, nu luase un prag, dar peste 3 săptămâni la parlamentare a făcut 10%. Eu consider că și atunci au fost forțată bara pe Facebook. Atunci a fost forțată bara, au avut sute de mii de conturi sponsorizate, s-au plătit bani enormi pentru aceste conturi și el a intrat în Parlament. Acum au repetat aceeași performanță, doar că prin ajutorul oferit sau s-au folosit de platforma TikTok. Ați văzut că managerii TikTok cumva au spus că au existat conturi și așa mai departe, create cu mai mult timp înainte, care au fost puse la dispoziția candidatului, dar TikTok zice că nu știu ce, că nu știu cum. Au încercat să iasă basma curată, ei au fost audiați și în Parlamentul European, cu siguranță vor urma niște directive europene sau o directivă europeană în acest sens. Eu am atras atenția de mult asupra importanței rețelelor de socializare, asupra periclitării democrației electorale. Mai mult ca atât, cu 10 ani în urmă, în 2014, fiind președinta Comisiei Educație, Cercetare, Tineret și Sport în adunarea parlamentară a Consiliului Europei, în Senatul Franței, în luna decembrie, exact cu 10 ani în urmă, 2014, am condus o reuniune internațională pe tema cărții albe a internetului, care trebuia să ofere soluții la nivel internațional și național pentru a fi aplicate, un fel de manual, dacă doriți, un ghid pe care țările trebuiau să-l implementeze pentru a nu permite ingerințe în procesul democratic electoral. Nu știu până unde s-a ajuns, dar astăzi noi nu avem reglementări, pentru că s-a insistat foarte, foarte mult asupra caracterului deschis al internetului și lipsei totale a necesității de a reglementa internetul. Uite că după ce se întâmplă niște chestii în lume, și mă refer la ingerințele străine în procesul electoral, pentru că nu este corect să numim libertatea de exprimare și democrație electorală faptul că un candidat care în sondaj era dat cu 3% ajunge în turul 2 al prezidențialelor. Bine, asta este exemplul României, dar eu consider că și în 2020 alegerile parlamentare în România au fost viciate pe contul rețelelor de socializare. Acum s-a întâmplat același lucru.
Au fost anulate alegerile prezidențiale în primul tur, în general se reia totul de la zero, dar eu cred că acest lucru nu este suficient. Consider că și în România și în Republica Moldova ar fi judicios ca legislația electorală să fie amendată în acest sens. Nu este vorba de controlul asupra rețelelor de socializare, dar reglementarea acestora pe perioadele electorale, pentru că utilizarea în exces a sumelor de bani și mai ales a banilor care provin din spălare de bani, banilor străini, murdari și așa mai departe, nu este corect, cu atât mai mult că rețelele de socializare niciodată nu oferă o posibilitate să convingi oamenii în profunzime. Știm că oamenii nu au timp, cei ce consultă ei pe rețele de socializare sunt primele câteva 10 secunde, 20 de secunde și această informație care este emanată în primele 10-20 de secunde uneori se lipește și cumva acționează asupra deciziei electorale a cetățeanului. Cam așa se întâmplă. Deci, să concluzionăm, consider că legislația electorală și mai ales în Republica Moldova, în perspectiva parlamentarilor, trebuie modificată, trebuie reglementate utilizarea și în același timp penalizarea utilizării incorrecte și abuzive a rețelelor de socializare în scopuri electorale. Consider că și alegerile la referendum la noi și alegerile prezidențiale de la noi au fost exact așa influențate și eu personal nu cred că scorul interior obținut de Maia Sandu la prezidențiale este cel în defavoarea sa. Consider că au fost imixtiuni grave și lucrul ăsta acum este foarte ușor de perceput. Să vorbim un pic despre reprezentarea partidelor politice românești în Parlamentul României și participarea pe listele acestor partide a românilor originari din Republica Moldova. Din păcate, pe listele partidelor politice din România au încăput români din Republica Moldova doar la partidele extremiste filoruse și mă refer la AUR, nu știu dacă SOS are, la AUR mai cu seamă, iar Partidul Forța Dreptei pe diaspora a avut 2 basarabeni, 2 români de aici, dar Forța Dreptei n-a făcut pragul, iar partidele mari, PSD-ul l-a avut pe Iurie Ciocan și PNL-ul n-a avut pe nimeni. În general, lista PNL-ului n-a fost pentru Camera Deputaților, n-a fost înregistrată de Autoritatea Electorală a României și a fost respinsă. Deci, marea mea întrebare către partidele USR nici nu mai zic, USR n-a avut pe nimeni și celelalte partide micuțe care n-au făcut pragul, nici atât n-au avut pe nimeni. Acum, în ultimele zile, de la ecranele tuturor posturilor de televiziune se vorbește despre necesitatea resetării viziunilor, perspectivelor în partidele mainstream din România, că să fie mai integre, să scoată în față oameni merituoși și așa mai departe. Dragi privitori, astea, doleanțele jurnaliștilor înseamnă una, dar realitățile înseamnă cu totul altceva. Pe lângă faptul că vreau să critic partidele din România, partidele mari cu tradiții, că nu au inclus pe listele lor originari din Republica Moldova, pentru că avem persoane competente care ar fi putut să-și asume această responsabilitate de reprezentare în Parlamentul României. Deci au ignorat acești să zicem, mari susținători ai românismului de aici, de la noi, și au permis ca doar partidele extremiste, anarhiste, filoruse să-și completeze listele cu originari din Republica Moldova.
Dar vreau să dezamăgesc și jurnaliștii din România. Meritocrația nu cred că este un apanaj al partidelor actuale, nici din Republica Moldova, nici din România, cu atât mai mult idealismul de a obține un partid care să fie compus doar din oameni integri, doar din oameni deștepți, doar din buni profesioniști, desigur că așa ceva nu există. Deseori partidele întrunesc în rândurile lor oameni ai sistemului de administrare, fie că au fost primari, fie că au fost aleși local, fie că au lucrat în instituțiile statului. În principiu nu este rău, pentru că un partid trebuie să aibă disciplina aceasta de funcționare pe criterii de profesionalism. Dar lipsa de lideri, lipsa de persoane care ar ieși în prim plan, persoane dotate în primul rând cu caracter puternic, cu viziuni politice foarte clare și nu apă chioară de care au dat dovadă ăștia de pe TikTok, de l-au votat pe Georgescu. E o mare rușine, să știți că este o mare rușine ceea ce s-a întâmplat. În fine, poate trecem și de acest hop. Deci partidele mai greu se structurează în jurul principiului meritocratic. Vreau să vă spun din propria experiență, ca să faci politică în Republica Moldova, de exemplu, dar probabil și în România trebuie să ai bani. Nu poți să ajungi pe listele unui partid dacă nu ai în spate o putere financiară, adică să ai fie un business, fie în primul rând un business, un capital privat, care să-ți permită să ai un cuvânt de spus în partid. Așa funcționează lucrurile în Republica Moldova. Probabil că așa funcționează și în România. De aia să ne imaginăm că partidele peste noapte se vor restructura și deodată în prim plan vor ieși filozofii și intelectualii. Nu este corect. Dar eu consider că totuși România este un stat de drept și în prezidențialele care se vor desfășura în luna martie vom avea candidați cu care, și acum vreau să înțelegeți că nu susțin nici într-un fel partidele anarhiste. Astea sunt partide anarhiste, sunt partide de haos, partidele filoruse și îmi pare foarte rău că și România acum este zguduită și scuturată de prezența acestor personaje toxice în spațiul public, dar va trece și această boală, România se va scutura de ea. Cu siguranță mai e mult de lucru la această competiție între lideri politici, între idei politice, între doctrine, dar acolo unde este democrație este și libertatea de a alege și libertatea de a alege înseamnă desigur că democrație, cumva a ieșit o tautologie, dar aceasta este realitatea. Nu trebuie să disperăm. Eu cred că fanatismul nu-și are loc în tot ceea ce înseamnă examinarea, analiză și tratarea fenomenului politic, acțiunilor politice, evenimentelor politice. Din păcate au existat și reacții foarte rapide și poate neadecvate. Acum mă refer la scrisoarea Elenei Lasconi adresat lui Donald Trump. Eu cred că această scrisoare nu și-a avut locul, dar și reacția Elenei Lasconi, care a criticat decizia Curții Constituționale, zicând că în România s-a terminat democrația. Nu sunt deloc de acord cu Elena Lasconi, chiar dacă mă pregăteam să votez cu ea. În general nu sunt fan USR, eu sunt liberal-conservatoare și voi vota la viitoarele alegeri un candidat liberal-conservator care va avea un discurs ferm, care va avea caracter și care va ști ce să propună României și destinului său în condițiile războiului Rusiei împotriva Ucrainei, iar noi trebuie să fim de partea Ucrainei, înseamnă că vom fi de partea libertății. Voi vota anume un astfel de candidat. Elena Lasconi, din păcate, s-a grăbit și a dat o apreciere negativă deciziei Curții Constituționale, deci nu a văzut mai departe decât partidul USR și interesele partidului său și s-a raliat volens-nolens la opiniile celor din partidele neofasciste, anarhiste, care la fel au criticat decizia Curții Constituționale. În fine, politica se face nu în grabă, se face la rece, fanatismul trebuie să fie exclus și noi să privim de o manieră sistemică și holistică totul ce se întâmplă, inclusiv
de o manieră conectată, pentru că altfel nu este posibil, la evenimentele politice internaționale. Aici mă opresc și trec la cel de-al doilea subiect. Am spus Notre-Dame de Paris. Catedrala Notre-Dame de Paris a fost redeschisă printr-o ceremonie fastuoasă a cărei gazdă a fost Emmanuel Macron, președintele Franței, și la acea ceremonie au fost invitați 40 de șefi de state din toate colțurile lumii, de diferite confesiuni religioase și, desigur, tot bomondul politic al Franței, dar și european. După cum știți, 5 ani în urmă, în 2019, în aprilie, catedrala a fost cuprinsă de flăcări. A ars un elementul gotic cel mai înalt al catedralei, a ars completamente și atunci Emmanuel Macron a spus că timp de 5 ani catedrala va fi restaurată. Da, ea a fost restaurată timp de 5 ani, au existat circa 350.000 de donații venite din toate colțurile lumii, de la oameni, din diferite țări, cu diferite confesiuni religioase, fapt ce demonstrează că această catedrală veche de mai mult de 800 de ani este un simbol nu doar al catolicismului, nu doar al creștinității, ci este un simbol al culturii, al civilizației europene și acest lucru a fost confirmat încă o dată la ceremonia pe care Macron a găzduit-o la Paris. Catedrala a fost redeschisă și desigur că toate privirile au fost țintite asupra oaspeților, pe care eu personal i-am văzut foarte frumoși, foarte modești, dacă doriți. Mă refer la șefii de state, unii din ei chiar umili. Și desigur că ați remarcat faptul că Donald Trump, președintele ales al SUA, a fost invitat la această ceremonie și Volodymyr Zelensky. Fotografiile de bază ale acestei ceremonii, desigur că au fost acest trio, Emmanuel Macron, Volodymyr Zelensky și Donald Trump, care au avut discuții și bilaterale. Deci a vorbit Zelensky cu Trump, Macron cu Zelensky, Macron cu Trump și după care au avut o discuție de 35 de minute, toți trei împreună. Este important să înțelegem că Rusia și Putin nu au avut loc la această ceremonie civilizațională, la această ceremonie unde Sinfonia în piatră, așa cum a numit-o Victor Hugo, cum a numit Catedrala Notre-Dame de Paris, a întrunit oameni dornici de pace, dornici de un dialog civilizat, dornici de libertate pe continentul european și în lumea întreagă. Iată, acesta a fost simbolul acestei ceremonii de redeschidere a Catedralei Notre-Dame. O ceremonie frumoasă, înălțătoare. Macron a avut un discurs foarte, foarte convingător, a făcut o incursiune în istorie și le-a mulțumit tuturor celor care au stins focul, deci pompierilor, celor care au lucrat la restaurarea catedralei, pentru că a fost o muncă enormă, enormă. Și acum, desigur că în situația de astăzi, noi stăm și ne gândim ce face lumea civilizată, ce face Franța. Franța s-a îngrijit să-și restaureze simbolul dăinuirii sale ca națiune, iar Rusia distruge, omoară, violează, incendiază, bombardează Ucraina. Acestea sunt două lumi diferite între care noi trebuie să alegem și mă refer și la prezidențialele eșuate din România, mă refer la prezidențialele viitoare, pentru că România este o țară suverană, conform Constituției. România este țară membră a Uniunii Europene și a NATO.
România își dorește să trăiască în libertate. România este o țară stabilă unde vin investițiile și lucrurile astea nu trebuie să se schimbe. Lucrurile astea trebuie să fie clare pentru toată lumea, dincolo de supărări personale, de interese partinice meschine. Asta trebuie să iasă la suprafață, pentru că, până la urmă, noi suntem umaniști, noi nu dorim război, dorim pace, noi dorim să trăim în libertate, dorim să vedem copiii și nepoții noștri fericiți și să le lăsăm o lume liberă de barbarie și de terorism. Cel de-al treilea subiect, așa cum am spus, este dedicat Siriei. Știți bine că din anul 2011 Siria a fost sfâșiată de un război civil, în cadrul căruia au murit mai mult de 500.000 de oameni. Milioane de sirieni au părăsit Siria și au plecat în afara ei, în Europa, în alte țări, în căutare de pace, pentru că erau exterminați de regimul lui Bashar al-Assad, un regim care a durat peste 50 de ani, 52 de ani, deci 30 de ani taică său și 22 de ani fiul său, au condus cu Siria. Știți că islamul are foarte multe ramificări, subtilități în tot ceea ce ține înțelegerea și interpretarea Coranului. Familia lui Bashar al-Assad sunt alauiți, este o ramificare a suniților și există șiiții, suniții, ei erau alauiți, o minoritate conducea cu toată Siria. Și vă este cunoscut și faptul că începând cu anul 2015, Rusia a fost foarte prezentă în Siria, a finanțat regimul lui Bashar al-Assad, a finanțat militar, a ajutat militar acest regim, a menținut acolo armate, echipamente militare, soldați, dar și civili, ingineri care au asigurat funcționarea diferitor uzine de fabricare a armamentelor. Iată că s-a întâmplat ceea ce era de inimaginat doar cu 2 săptămâni în urmă, pentru că rebelii sirieni care provin dintr-o ramificare teroristă Al-Qaeda și mai cu seamă liderul actual, dar ei au făcut un marș fulgerător și au ocupat Aleppo, acest oraș care a fost ras de pe suprafața pământului de către aviația rusă, și sirienii lucrul ăsta nu vor uita niciodată, după care au mers spre Damasc și Assad a fugit împreună cu familia. Se spune că este acum la Moscova împreună cu familia, a folosit un avion rusesc în acest scop, dar restul rușilor care au rămas acolo, este foarte interesantă această informație, restul rușilor, și mă refer nu doar la militari, ci și la civili, au fost abandonați de Rusia. Rusia nu le-a pus la dispoziție transport, i-au lăsat să se descurce singuri. Deci, căderea Siriei, din 15 până în prezent, astea sunt 9 ani, da? Rusia a băgat acolo circa 30 de miliarde de dolari, 30 de miliarde de dolari, sunt bani foarte mari, dar acești bani, după cum știți, ținând cont de corupția din armata rusă, au fost furați, o bună parte din ei au fost furați. Uite că Rusia a pierdut Siria și acesta este un semnal foarte puternic. Noul lider al rebelilor a vorbit deja aseară în cea mai mare moschee din Damasc, Omeyad, unde el a spus că el pledează pentru pace, pentru unitatea poporului sirian și chiar a lansat niște critici în adresa Iranului, care este cel mai trist probabil la ora actuală. El a spus că este împotriva oricăror ingerințe ale Iranului în destinele Siriei. Sirienii din toată lumea, din țările unde au emigrat și unde sunt stabiliți mai recent sau de mai de mult, s-au bucurat foarte mult și mulți din ei vor să revină în Siria. Vom urmări ce se va petrece acolo. Pentru noi este important că abandonarea Siriei de către Rusia este o lovitură mare pentru imaginea Kremlinului și a Rusiei, deci
regimul de la Kremlin manifestă slăbiciune și știți foarte bine că între ei dictatorii, între ei autoritarii, slăbiciunea este un element care nu se respectă. În momentul în care manifesti slăbiciune, desigur că nu te mai respectă egalități, și mă refer acum la Coreea de Nord, parțial la China, Iranul și așa mai departe. Sperăm că acest eveniment cumva va pune în continuare presiune pe Rusia, pentru că sunteți la curent cu acel plan care a devenit deja cunoscut al noii administrații a Casei Albe, planul de pace pe care și Trump începe încetul cu încetul să-l sonorizeze pe la întâlnirile sale. Nu este un plan foarte îmbucurător pentru Ucraina, dar vom vedea ce se va întâmpla. Poate că totuși Ucraina, din perspectiva faptului că a început să-și fabrice propriile rachete, drone, rachete cu o rază lungă de acțiune, va găsi tăria și puterea și curajul să negocieze un plan de pace de pe poziții forte. Aceasta ne interesează și pe noi, cei din Republica Moldova, pentru că războiul Rusiei împotriva Ucrainei și perspectivele de finalizare a acestui război în favoarea Ucrainei ar trebui să ne plaseze și pe noi pe o treaptă mai bună în contextul relațiilor internaționale, pentru că nu dorim să fim serviți la masa acestor negocieri și să cădem pradă veleităților imperiale ale Rusiei, care niciodată nu s-au terminat, care niciodată n-au încetat să acționeze aici pe teritoriul Republicii Moldova. Restul evenimentelor locale nu cred că sunt atât de importante. Știu că ne interesează prețurile la gazele naturale, da, există persoane vinovate, da, nu s-a negociat, nu s-a făcut ceea ce trebuia să se facă vara, dar eu cred că vom ieși din această criză energetică. Ca de obicei ne va ajuta România și știți foarte bine că România, dincolo de totul ce s-a întâmplat în aceste alegeri prezidențiale, este țara noastră și ne dorim cu toții să fim uniți cu România până în frontiera controlată pe Nistru. Doar unirea Republicii Moldova cu România ne va aduce securitate în primul rând, ne va aduce siguranța în ziua de mâine, ne va aduce speranța într-un viitor mai bun și desigur că ne va aduce un prezent mult mai stabil, un prezent care ne-ar permite să ducem o viață decentă, dincolo de nemulțumirile și așa mai departe, care, din punctul meu de vedere, au fost cumva extrapolate în exces. Unirea și doar unirea cu țara mamă, România.